fecioară, of, dor și iară dor. Bine-i să ai surioară, să trăiește mai ușor. Dacă am vreo supărare, of, inimioara mea, îmi dă sfat sora mai mare, ce m-aș face fără ea. Așa a vrut soarta, a vrut Dumnezeu, să fim surioare la bine și greu. Când ne vede mama, surioara mea, că suntem alături, râde inima. Bună ziua! Nu, trebuie. Doamna Galina, ne dorim să vă felicităm sub frumoasa vârstă de 41 de ani. O vârstă foarte frumoasă și cineva prin intermediul nostru a dorit să vă facă o surpriză plăcută. Vreau să vă mânez aceste cadouri, dacă puteți puțin să mă ajutați. Așa, tortul ăsta e destul de greu, ușor, aici exact pentru o masă bună pentru oaspeți, vă dumneavoastră v-ați pregătit să sărbătoriți, să vă mânez și tortul, dar poate Domnul să mă ajute să-l ții. Îmi place tot. Vă place tortul, la toți le place tot. Știut nu cumpăram. Să tot nu cumpărați, asta e. Dorim să vă întrebăm dacă cumva știți din partea cui este această surpriză. Șampanie tot a dumneavoastră. Mulțumesc. Și aici avem un cadou, așa, un ceas personalizat cu dumneavoastră, unde o să-l puneți undeva și o să-l aveți ca amintire și o să vă uitați în fiecare zi la ora dorită. Mulțumesc. Trebuie să vă întrebăm dacă știți din partea cui este această surpriză. Știm, eu îmi dau seama și am avut intuiția, eu am știut și am simțit. Nu degeaba m-a sunat și ieri și azi și mă întreba la ce oră să vină oaspeții. Este de la sora mea și de la fiina noastră din Germania. Corect, este de la fiina dumneavoastră și a nepoțiilor, cum s-ar spune. Da. Și aici avem niște cuvinte pentru dumneavoastră, dacă ne dați voie să le dăm citire. Da, ar fi super. Da, da. Scumpa noastră nașă, iubită soră, în această zi importantă pentru tine și pentru întreaga noastră familie, vrem să-ți mărturisim că poate sunt sute și milioane de surori și nași în lume, dar pentru noi tu ești cea mai bună. Le mulțumim mult sorții, părinților, că există în viața noastră. Pentru a nu fi singuri în această lume, ca mereu să ne susținem și să ne ajutăm reciproc. Noi îți dorim multă sănătate, planuri și vise realizate. Să rămâi la fel veselă, frumoasă, generoasă și bună precum te știm. Și fie ca dragostea și căldura noastră a celor care te iubim să te încălzească momentele cele mai dificile din viață. Să nu uiți niciodată că chiar dacă suntem departe, cu gândul și cu sufletul mereu suntem aproape. La mulți, mulți ani, scumpa și iubita noastră surioară. Mulțumesc. Mulțumesc frumos pentru gestul care l-ați făcut. Dumnezeu să vă păzească acolo unde sunteți și păcat că nu sunteți alături de noi. La mulți ani vouă și mie. La mulți ani, mulțumesc frumos, o surpriză foarte plăcută, foarte... Nu m-am așteptat, adică m-am prins prin surprindere, dar e foarte... un cadou extraordinar, adică rămâne ca o... Și ca zi de ceasul, e la super, e mai trebuie. Mulțumim frumos, Mulțumim. noastră, echipii noastre, face să aduce bine, aduce zâmbetul la oameni, bravo vouă, Lacrimi de bucurie și succesul noastră și mulțumim frumos de surpriza noastră. Ne bucurăm că v-am surprins plăcut. Va veni și o zi când și cei de departe, de psihotare, o să revină și la o masă cu toți împreună. Îi așteptăm cu mare drag în casa noastră. Nu numai la mesă de sărbătoare, noi primim pâine și cu sare și cu voie bună și toți în casa noastră. Aceasta este tot a dumneavoastră, o să o fixați undeva, așa ca un mic tablou. Dacă ai o soră